the ability to, with the opportunity to travel to many different countries in the world. Dumnezeu m-a binecuvântat pe mine și pe familia mea cu privilegiul de a călători în multe călătorii misionare în jurul lumii. And we teach and we preach at different countries. Am predicat și am predat în diferite țări. And one of the most common questions young people ask me today Și una dintre întrebările pe care deseori mi-o adresează tinerii este: is how can I know what kinds of music are good or not good to listen to? Este ce gen de muzică este bine să ascult sau nu. And so we're going to try to find that out today. O să încercăm să aflăm asta în această zi. First of all, let's sing you a song. Întâi să vă cântăm un cântec.
Biblia îl numește o cântare nouă. Wouldn't it be nice to know what that song sounds like? N-ar fi frumos să știm cum sună acel cântec? I mean, if we knew what the angels sang like, Dacă știm cum cântă îngerii, we would all be anxious to imitate it, right? am fi încântați să îi imităm, dacă am ști cum cântă ei. I think in the next 3 seminars, Cred că în următoarele 3 seminarii, by God's grace, prin Harul lui Dumnezeu, you might be able to know a little more s-ar putea să fiți capabili să știți puțin mai mult of what the music of the angels might really sound like. despre cum sună muzica îngerilor. Before we begin, I would just like to invite you to bow your heads with me as we pray. Înainte să începem, v-aș invita să ne plecăm capetele pentru rugăciune. Our Father in heaven, Tatăl nostru care ești în ceruri, the subject of music is a weighty one. subiectul muzicii este unul dificil And we pray, Father, that you will give our minds clearness și te rugăm să dai claritate minților noastre, so that we can understand this subject. în așa fel încât să înțelegem acest subiect. And by your grace, make our music something like the music in heaven. Și prin harul tău te rugăm să faci muzica noastră ceva asemănător cu muzica din ceruri. Amen. Amin. I've grown up in a very musical family, Am crescut într-o familie foarte muzicală and music has played a great role in my life. și muzica a jucat un rol important în viața mea. I was trained in the university to play violin Am învățat în universitate să cânt la vioară and also in composition. și de asemenea am studiat compoziție. And so the things that I've learned, I've enjoyed putting into practice in my own music selections. Așa că lucrurile pe care le-am învățat despre muzică, am învățat de asemenea să le aplic alegerile mele cu privire la And muzică. people come to me commonly and say, well, Randy, you know, what do you think about this song? Și de multe ori oamenii vin la mine și mă întreabă ce părere ai despre acest cântec. And you know, I don't really like that question Și nu prea îmi place acest fel de întrebare. because what matters is not what do I think about a song. Pentru că ceea ce contează nu este ce gândesc eu despre acel cântec. What I think has absolutely nothing to do with the music you should listen to. Părerea mea nu trebuie să aibă nimic de a face cu muzica pe care o alegeți voi. In this seminar, we are not going to be uncovering what I think. În acest seminar nu vreau să vă descoper ceea ce gândesc eu. We're going to learn information from the Bible, Vom învăța din Biblie, from the spirit of prophecy, din spiritul profetic and from science. și din știință. And putting all those materials together, Și punând toate acestea la un loc, I think you will be able to determine for yourself cred că voi veți fi în stare să decideți pentru voi what kind of music is healthy for you to listen to. ce gen de muzică este unul care promovează sănătatea. Now, have any of you heard of GYC? A auzit cineva de GYC? Okay. If you've ever seen GYC on 3ABN or Hope Channel, Dacă ați urmărit vreodată întâlniri GYC la 3ABN sau I'm the director of the men's chorus on GYC. eu sunt dirijorul corului GYC. So next time I'm directing, I'll wave to the camera and that'll be to you guys. De data aceasta pot să le fac cu mâna prin cameră. Okay. The first question most people ask about music is this. Prima întrebare pe care oamenii o adresează despre muzică este aceasta. Is there really anything about the music that I listen to that is moral? That is right or wrong? Is there right or wrong in music? Există ceva moral sau imoral în muzică, ceva greșit sau potrivit cu privire la muzică? A lot of people believe Mulți oameni cred that the only thing that makes music moral or immoral că singurul lucru care face muzica morală sau imorală is whether or not the words are good or bad. este dacă cuvintele sunt bune sau nu. And so people make this kind of statement about music. Așa că oamenii declară acest lucru despre muzică. Okay, we have a note here. Avem o notă aici. Tell me, Spuneți-mi, was that a righteous note or an evil note? a fost aceea o notă bună sau una rea?
What do you think? Righteous Ce note or părere an evil aveți? note? Una bună sau una rea? Well, it was neither one. Niciun fel. And people will say, see? Oamenii spun astfel. Music is neutral. Muzica este neutră. The only thing that makes it good or bad is what the words are. Singurul lucru care fac muzica bună sau rea sunt cuvintele. But they forget one very important point. Dar ei uită un lucru important. This Această notă is not music. nu este muzică. That's a note. Este doar o notă. Music is a artistic combination of notes. Muzica este o combinare artistică a notelor. And only when notes are artistically combined Și doar atunci când notele sunt combinate artistic, do we have music. avem muzică. I can say, well, I have a letter on a piece of paper. Pot să spun că am o scrisoare Maybe pe it's o bucată de hârtie. Maybe it's a G. Poate, am o literă pe o hârtie. Poate este vorba de litera G. Is the letter G a good letter or a bad letter? Este litera G o literă bună sau una rea? It's neither one, Niciuna, nici cealaltă. because it's not a word yet. Pentru că nu este încă un cuvânt. A word is a combination of many letters. Un cuvânt este o combinare de mai multe litere. And then we can have a very good word or a very bad word that Și uses the doar letter apoi G. poate fi vorba de un cuvânt bun sau rău. It's the exact same way with music. Același lucru se întâmplă și cu muzica. But here's what we're going to do this afternoon. Ceea ce vom face în această după-amiază este aceasta. I'm going to let you decide Vă voi lăsa să decideți if there is right or wrong in music. dacă există bine sau rău, potrivit sau I'm not going to nepotrivit în tell you muzică. what to believe. Nu am de gând să vă spun, I want you to make that decision yourself. asta vreau ca singuri să descoperiți. So we're going to have a little something fun. O să avem ceva puțin distractiv. Okay. I have a song that I am going to play for you. O să ascultați un cântec. And what we're going to do, I think we'll probably have, the audio will have to be turned up or in order for you to hear it. Trebuie să pornim partea audio ca But să I'm going to putem play you să this ascultăm. song, and then I'm going to ask you a question about it. Ascultați un cântec și apoi o să vă adresez niște întrebări despre Okay? el. Let's see if this song, if you can hear it. Să vedem dacă îl putem asculta. Do any of you recognize this song? Recunoaște cineva acest cântec? Raise your hand if you do. Să ridice mâna. Okay, we have some people who do. Avem câteva persoane. Okay, we're going to let it play for a little bit. Lăsați-l să cânte pentru un timp. Okay. Now I want you to consider with me in your mind Vreau să vă gândiți acum în mintea voastră, împreună cu mine, your best friend in all the world cel mai bun prieten al vostru din lume has just died. a murit. And you are attending her funeral service. Iar voi participați la înmormântarea lui. So you're there and her parents are just weeping, gushing tears. Sunteți acolo, părinții plâng, varsă lacrimi, All the friends who knew her are just bawling. toți prietenii care cunoșteau acea persoană jălesc. And so the casket, she's in the casket, and they're getting ready to carry her down out of the church to be buried. Este în sicriu și este cărată spre cimitir ca să fie îngropată. And as the casket begins to go down the hall, Iar atunci când sicriul coboară în mormânt, someone goes up to the piano, cineva merge la pian and here's what they play. și cântă această melodie. This is what they're playing. Chiar această melodie o cântă.
inappropriate. Nu este potrivită. Exactly. How did you know it was inappropriate? De unde ai știut că nu e potrivită? You just sensed it, right? Ai simțit asta. You know what? Știți ce? Now let's ask another question. Acum să vă întreb altceva. You all are, you're a Western society. Voi toți sunteți din Occident. What if we played this song for a Filipino? Ce-ar fi să cântăm acest cântec pentru cineva din Filipine? For the Filipino, would it be different? Ar fi diferit pentru ei? Would they think that was a good song for their friend's funeral? Ar considera ei acest cântec ca potrivit pentru o mormântare? You know what? Știți ce? I was an instructor at AFCO Philippines. Am fost un instructor în Filipine And we had students come from the jungles of the Philippines to our school. și aveam studenți veniți din junglele Filipinelor la școala noastră I played that song for them. și am cântat acel cântec pentru I ei asked them, would any of you play this for your mother's funeral? și am întrebat același lucru. Not a single one said they would. Niciunul nu a considerat că ar fi acest cântec potrivit pentru o înmormântare. What about a Russian? Would a Russian think that would be a good song for his mother's funeral? Credeți că cineva din Rusia ar crede că cântecul e potrivit pentru înmormântare? I'm currently directing an evangelism school in the country of Moldova. Momentan sunt director la o școală din Moldova And we have some Russian students who are coming to our school. și avem studenți din Rusia la And I play them that song. și le-am pus să asculte acest cântec And I said, what would you want to do if someone played that song at your mother's funeral? și i-am întrebat ce părere ați avea dacă cineva ar cânta acel cântec la înmormântarea mamei voastre. One of the guys said, I would do this to the pianist. Unul dintre băieți a spus că aș face asta la No acel one. pianist. Aș bate. Whether they're a Romanian or a Russian or a Filipino, Indiferent că cineva este român sau rus sau filipin, would play that song at his mother's funeral. nu ar prefera ca acel cântec să fie cântat la înmormântarea mamei lui. And incidentally, no American would do that either unless they were kind of Și crazy. din întâmplare niciun american nu ar prefera asta. Okay, let's have another song. Să ascultăm alt cântec. Okay, I want you to listen to a few seconds of this. Vreau să ascultați acesta câteva secunde. This is St. Paul's Cathedral in London. Aceasta este Catedrala Sfântul Paul din Londra. Okay, feel the mood of the music. Încercați să simțiți starea pe care o induce această melodie. This is incidentally of all boys. Din întâmplare, acesta este un cor de băieți. The little guys are singing the soprano part. Băieții mai mici cântă partea de sopran. Okay, question. Întrebare. Would that be a song they would play in the local disco? Ar fi acesta un cântec care s-ar cânta într-o sală de dans? Would any disco hall play that song? Ai putea să asculți acest cântec într-o sală de dans? What do you think? If you have heard of a disco that would play that song, raise your hand. Dacă ați auzit de o discotecă în care se ascultă astfel de muzică, vă rog să ridicați mâna. Why would no disco play that? Oh, this guy has heard of a disco. Wow, okay. There's one person who's heard of a Există disco. o persoană care a ascultat acest cântec într-o discotecă. Why have most of you never heard of a disco that would play that song? De ce majoritatea dintre voi nu v-ați gândit că ați putea asculta un astfel de cântec într-o discotecă? Well, most people going to a disco wouldn't really do disco things to that kind of music. Mergând într-o discotecă, mulți oameni nu ar putea să facă lucruri potrivite în You know what? discotecă pe acest cântec. I asked the Filipinos that question. Am adresat această întrebare și în Filipine. Not one of them said that song would work in a disco. Niciunul nu a considerat că acest cântec s-ar potrivi într-o discotecă. I asked the Russians that question. I-am întrebat și pe ruși
Not one would play that song in a disco. Niciunul din ei nu a gândit că acesta ar fi un cântec pentru discotecă. And I've given this, of course, in America and asked the Americans that question. I-am întrebat și pe americani, None of them play that in a disco. nimeni nu. Now, Romania is interesting. There's one person who would play that in a disco. Interesant că în România putem găsi o persoană care crede că acest cântec ar putea fi ascultat într-o discotecă. But I think you get the point. Dar cred că ați înțeles ideea. Okay, let's try another song. Să mai ascultăm încă un cântec. Okay, now this is a little bit loud, so don't turn it up too strong at first. Sper că nu o să înceapă prea puternic. Okay, catch the mood of this piece of music. Încercați să percepeți starea acestui cântec. Kind of interesting. Destul de interesant. Okay, question. Întrebare. Would you play that song for your child's birthday party? Ați pune această muzică la petrecerea de ziua de naștere a copilului vostru? Who'd want to do that? Cine ar face asta? Would that be a great song for your kid's birthday party? Any of you? Ar fi un cântec potrivit pentru o petrecere de zi de naștere? Why not? De ce nu? You know what? No Filipino said it would be. Nici măcar filipinezii nu cred că ar fi. No Russian said it would be. Nici rușii, No American said it would nici be. americanii. It's across the board. Asians, Europeans, Americans, Peste tot în lume oamenii cred acest lucru, același lucru. they all agree. Toți sunt de acord Okay, another song. în această privință. What do you think of cântec. this? Ce părere aveți despre acesta? How's it making you feel? Cum vă face să vă simțiți? Just think in your mind. What is this song making you feel? Gândiți-vă, cum vă face acest cântec să vă simțiți? Does it make you feel like go run a marathon? Vă face să vă simțiți ca și cum ați merge la un maraton sau alergat? Okay, question. Întrebări. Would you play that song for your wedding? Ați pune acest cântec la muzică, la nunta dumneavoastră, The bride is coming down the aisle, în timp ce mireasa, and the husband is, yes, this is the day I've been waiting for. aceasta este ziua pe care am așteptat-o. And that's the song she comes down to. Și pe acest cântec ea intră în biserică. Who would do that? Cine ar face asta? Not one Filipino would. Niciun filipinez nu ar face. Not one Russian would. Niciun rus, Not one American would. niciun american. I've asked them all. I-am întrebat pe toți. But why? Dar de ce? This is something that transcends culture. Acesta este un lucru care transcede culturile. I know because I've been in all these cultures. Știu pentru că am fost în toate aceste culturi. I've taught my music seminar in many countries in the world. Am predat acest seminar de muzică în multe țări din lume. And they all answer the questions the same way. Și toți au răspuns în același fel întrebărilor. What's going on? Ce se petrece? Another piece of music for you. Un alt cântec. Okay, now this is pretty strange. Ăsta e puțin ciudat. What does it sound like to you? Cum sună acesta pentru voi? It sounds like a 5-year-old.
alt cântec. Oh, let's see if we... Is the volume up, or is maybe I left that piece out? Nu mai există? Huh. That's too bad. Destul de rău. Oh well, that was a good song to make a point. But anyway, we'll go on to the next one. Okay, here we go. What does this song make you feel like? Cum vă face să vă simțiți acest Good. Just be thinking, what does the music make me feel? Puneți-vă întrebarea, cum vă face să vă simțiți? Okay, I have a question for you. Am o întrebare pentru voi. Question. Would Întrebare. that make a great soundtrack for the latest Hollywood horror movie? S-ar potrivi acest cântec pentru un film de groază de la Hollywood? Like they're ready to commit a horrible murder. Într-o ocazie în care ei sunt gata să comită o crimă oribilă. Would Hollywood ever put that kind of music on a horror movie? Ar asocia cineva această muzică cu un film de groază? They're right ready to shoot the guy or whatever. Când cineva este gata să împuște pe altcineva sau orice altă situație. Not one Filipino thought they would. Niciun filipinez nu crede. Not asta. one Russian. Niciun rus, Not one American. niciun american. No one here. Cred că nimeni Why? de aici. De ce? Okay, one more example. Încă unul. You recognize this one. O să-l recunoașteți pe acesta. You all know this, right? Îl cunoașteți toți, nu-i așa? Is this in Romanian? Okay. Este și în limba română. Fun song, right? Distractiv cântec, nu-i așa? Okay, I have a question for you about that song. Am o întrebare pentru voi cu privire la Do el. you think, does that song make you feel bored? Vă face să vă simțiți plictisiți acest You go, cântec? take a long sleep or whatever. V-ați duce la culcare mai degrabă. I've had almost no students tell me that, no matter what their culture. Niciunul din studenți nu mi-a spus asta, indiferent de cultură. Okay. I think I've made my point. Cred că ați înțeles ideea. The point is, Aceasta este, there is something about music. există ceva cu privire la muzică. Most of my students have never heard these songs before, Majoritatea studenților mei nu au auzit Except- niciunul dintre aceste except that last one. cântece They were înainte, brand cu new to excepția them. ultimului. Brand new. Erau noi pentru ei. And yet they all answered exactly the same Și cu toate acestea, About toți how the au music- avut același răspuns about how the music makes them feel despre felul în care se simt când ascultă and what kind of occasions the music would complement. și ocaziile în care s-ar potrivi aceste cântece. So the question is, why is this? Întrebarea este de ce? You know, many people believe Mulți oameni cred that music is cultural. că muzica ține de cultură. The way that music affects me as an American Felul în care muzica mă afectează pe mine is going to be totally different than the way it affects Cristina as a Romanian, va fi total diferit de felul în care o afectează pe Cristina, or român, than the way it affects a Filipino sau de felul în care va afecta un filipinez or a Russian. sau un rus. But I have seen myself that is not true. Dar am văzut eu însumi că nu este adevărat. It affects everyone the same way. Îi afectează pe toți în același fel. Why? De ce? Come back for seminar number 2, Veniți pentru seminarul numărul 2 and we're going to get into the science și o să trecem la partea de știință of exactly what it is in music
that makes you feel a predictable way. Și o să înțelegem exact ce este în muzică de ne produce o anumită stare. Let's go to some statements here. Să trecem la niște declarații din știință. I would like to share with you a statement from the journal, The Psychology of Music. Aș vrea să vă împărtășesc un citat din jurnalul Psihologia muzicii. This fellow, Dr. Max Schoen, is a doctor of musicology. Acest om este un doctor în muzică Here's what he says. și spune aceasta. Music is the most powerful stimulus known among the perceptive senses. Muzica este cel mai puternic stimulant cunoscut de către simțurile de percepție. The medical, psychiatric, and other evidence for the non-neutrality of music Dovezile din medicină, psihiatrie și alte domenii cu privire la lipsa neutralității muzicii is so overwhelming, he says, sunt atât de copleșitoare, spune el, that it frankly amazes me anyone should seriously say otherwise. încât mă uimește cum cineva poate spune cu seriozitate că ar fi altfel. This guy is not a Christian. Acest om nu este creștin. He has no religious agenda at all. Nu are nimic de a face cu creștinătatea. He is simply saying from a scientific standpoint, El spune acest lucru dintr-un punct de vedere științific. music cannot be neutral. Muzica nu poate fi neutră. What about some other people? Să vedem ce spun și alții. Dr. Adam Knest, Doctorul Adam Nest he says music is a powerful drug. spune că muzica este într-adevăr un drog puternic. Music can poison you, Ea lift your poate spirits, să te otrăvească, poate să îți înalte or make you sufletul sick without knowing why. sau poate să te facă bolnav fără să știi de ce. Music is used everywhere to condition the human mind. Muzica este folosită pretutindeni pentru a influența mintea umană. It can be just as powerful as a drug and much more dangerous. Poate fi puternică precum un drog, dar mult mai periculoasă. Because nobody takes musical manipulation very seriously. Pentru că nimeni nu ia în serios manipularea prin muzică. That makes it dangerous. Asta o face periculoasă. How many of you have heard of Leonard Bernstein, one of the most famous Cine a auzit conductors? de Leonard Bernstein? Okay, Leonard Bernstein. Here's what he said. Music is something terribly special. El spune asta, muzica este ceva teribil de special. It doesn't have to pass through the sensor of the brain before it reaches the heart. Nu trebuie să treacă creierului înainte de a ajunge la inimă. In F sharp doesn't have to be considered in the mind. Un fa diez nu trebuie să fie planificat în minte, It is a direct hit, and therefore all the more powerful. este o lovitură directă și prin urmare cu atât mai puternică. This man was not a Seventh-day Adventist. Acest om nu era un adventist. He was not even a Christian. Nu era nici măcar un creștin. Some people believe he was a homosexual. Unii cred că era homosexual. He was saying this from a humanist standpoint. El spunea lucrul acesta dintr-un punct de vedere umanist. And then it's the Christians who come along and argue opposite. Și vin creștinii și spun altceva. And it's like the secular guys are Opusul. scratching their heads. Iar oamenii seculari își carpină capul. What's wrong? Ce se întâmplă? How about this? This was the vedem un Montreal alt citat. Neurological Institute. Institutul Neurologic din Montreal. They found music recruits neural systems of reward and emotion. Ei au descoperit că muzica recrutează sisteme neuronale de recompensă și emoție Similar to those that are artificially activated by abused drugs. asemănătoare cu cele activate artificial de către abuzul de droguri. That means when you take methamphetamine Asta înseamnă că atunci când iei and it metamfetamină, activates a part of your brain that is very, very appealing and addictive, aceasta activează o arie a creierului care produce dependență, music recruits the same systems of reward and emotion. iar muzica se pare că recrutează aceeași arie a creierului. That's why it can be so addictive. De aceea putem fi într-adevăr dependenți And that's why it can be so powerful. și de aceea acest lucru este atât de puternic. And that was reported in the Proceedings of the National Academy of Sciences, a completely secular journal. Și
aceasta a fost raportat de către o Academie Națională de Științe complet seculară. You've heard of Stanford University? Ați auzit de Stanford University? They found the most powerful stimulus for giving you a thrill sensation Ei consideră că cel mai puternic stimul pentru a oferi o stare de extaz was music. este muzica. The most powerful! Cel mai puternic. They could have said it was anything. Putea să fi vorba despre orice altceva. I mean, a drug or a drink or a smoke. Un drog, o băutură sau ceva care se fumează. It's music, they said. Dar ei spun că este muzica. How about this? This is research conducted at Tel Aviv University. Un studiu realizat de Universitatea Tel Aviv. They found that babies who listened to the music of Mozart Ei au descoperit că bebelușii care ascultă Mozart gained weight more quickly than when they were not listening to that music. câștigau mai repede în greutate ca atunci când nu ascultau la această And it made them calmer and less likely to be agitated, the report said. și aceasta îi făcea mai calmi și mai puțin probabil să fie agitați. How about this? The Annals of the New York Academy of Sciences did a study. Un raport din analele Academiei de Știință din New York. And they were studying people who have cognitive degenerative disease, like Alzheimer's. Ei au studiat persoane afectate de boli cum ar fi Alzheimer. And they found that Vivaldi's Four Seasons Și au descoperit că anotimpurile de Vivaldi significantly enhanced memory in older adults. în mod semnificativ au îmbunătățit memoria adulților. What is it about the music that would do that? Ce poate face muzică lucrul acesta? Come back to seminar number 2 and you'll find out. Veniți la seminarul numărul 2 și veți afla. This is amazing right here. Lucrul acesta este uimitor. The Journal of Psychology, a secular journal, Jurnalul de psihologie, unul secular. they found that the intensity of emotional disorders in patients Au descoperit că intensitatea tulburărilor emoționale ale pacienților paralleled the intensity of rock rhythms they listened to a fost direct proporțională cu intensitatea ritmurilor rockului pe care îl ascultau. and get this. Și fiți atenți. The secular journal says regardless of lyrics. Acest jurnal spune că aceasta se întâmpla indiferent de versuri. Doesn't matter if it's Christian rock Are importanță că e vorba de rock creștin or worldly hard rock. sau de rock lumesc, hard rock. They said it was regardless of lyrics. Ei spun că indiferent de versuri. Completely secular journal, no religious agenda at all. Și este vorba de un jurnal care nu are nimic de a face cu creștinism. And we could go on and on and on. Și putem merge în continuare cu astfel de citate. The Journal of Youth and Adolescence. Jurnalul tinereții și adolescenței. They studied youth and teenagers. Ei au publicat un studiu despre adolescenți. Those who listened to rock music had much lower capacity for memory. Cei care ascultau muzică rock aveau randament al memoriei mai slab. And that study was controlled with classical music as well as silence. Și acest studiu mergea în paralel cu grupuri care ascultau muzică clasică și care nu ascultau nimic. And the rock music group was worse than them all. Iar grupul care asculta muzică rock avea cele mai rele rezultate. A couple professors from Stanford University wrote a book. Un profesor de la Universitatea Stanford a scris o carte And it's titled, It's Not Only Rock and Roll. intitulată Nu este doar rock and roll. Listen to what these secular professors determined. Să ascultăm ce a descoperit el. They said, in one study, a heavy metal devotee reported he loved the music. Într-unul din studii, un ascultător devotat de heavy metal raportează că el iubește această muzică And the reason was, pentru că it put him in a good mood. îi dă o stare bună. And what did he mean by a good mood? Și la ce se referea el când It vorbea made him- despre această stare bună? It made him feel like smashing mailboxes with bricks. Îl făcea să se simtă că ar sparge cutii poștale cu cărămizi. Good mood! O
stare bună, într-adevăr. Another one said that hardcore metal put him in the mood Că muzica hardcore metal îi creează o stare to go and beat something out of someone, and the word was so bad I had to take it out. o stare în care ar merge să bată ceva din cineva. Cuvintele sunt prea urâte, le-am scos. These are secular scientists. Și este vorba de oameni de știință They're seculari just reporting the evidence. care raportează dovezi. This is continuing, these scientists report. Adolescents interpret both regular heavy metal and Christian heavy metal music Un alt studiu în care adolescenții interpretează atât genul heavy metal comun cât și cel creștin as about sex and violence. ca fiind vorba de sex și violență. Now, those are two emotions that are not good to put together. Aceste două emoții nu sunt bune să le punem la un loc. Because when those are put together, you get an idea something like rape. Când aceste două emoții sunt puse la un loc, iese ceva ca de genul viol. And we just read that no matter whether it was Christian or secular, Și se spune aici că nu conta dacă era rock creștin sau rockul comun. it made the youth feel the same way. Te face să te simți în același fel. And the report said the youth listening to Christian rock Iar studiul spune în continuare că tinerii care ascultă rock creștin did not really hear the different message of the lyrics. nu percep într-adevăr mesajul diferit al versurilor. Now, incidentally, if you would like all of these quotes, I have them in a document with all the footnotes. Din întâmplare, dacă doriți toate aceste citate, le am într-un document. And I'd be happy to give you the document. That way you don't have to be writing everything down. Și m-aș bucura să vă dau It's acest my own document. little booklet, you could say, about music. Este o mică broșură pe care am făcut-o despre muzică. And we could go on and on, but we're running out of time. Another study reported that negative attitudes toward women were enhanced by listening to rock music. Un alt studiu spune că ascultarea muzicii rock producea atitudini negative față de femei. Now I'm going to read you a statement from someone. O să vă citesc o declarație a cuiva Tell me who you think wrote this. și vă voi cere să-mi spuneți cine credeți că a scris aceasta. If a person habitually listens to the kind of music that rouses ignoble passions, Dacă o persoană are obiceiul de a asculta un gen de muzică ce stârnește pasiuni josnice, his whole character will be shaped to an ignoble form. întregul său caracter va fi modelat într-o formă josnică. In short, if one listens to the wrong kind of music, Pe scurt, dacă cineva ascultă un tip rău de muzică, he will tend to become the wrong kind of person. va tinde să ajungă un tip rău de persoană. But if he listens to the right kind of music, Dar dacă ascultă un tip bun de muzică, he will tend to become the right kind of person. va tinde să devină o persoană bună. Emotions of any kind are produced by melody and rhythm. Emoțiile de fel sunt produse de melodie și ritm, Therefore, by music, a man becomes accustomed to feeling the right emotions. de aceea, prin muzică, un om se deprinde să simtă emoțiile potrivite. Music thus has the power to form character. Muzica are astfel puterea de a forma caracterul. Who do you think wrote that? Cine credeți că a scris asta? Most young people tell me Ellen White. Majoritatea tinerilor îmi spun Ellen White. It was not Ellen White. Nu a fost Ellen White. Look who wrote this. Aristotle. Aristotel a scris aceasta. The Bible says the children of this world are in their generation wiser than the children of light. Biblia spune că fiii acestei lumi sunt mai înțelepți decât fiii luminii. Aristotle realized something Aristotel și-a dat seama de un lucru. that many Christians today are violently struggling against. De un lucru împotriva căruia mulți creștini luptă astăzi. Okay, we're not going to read this, but go to your Bibles maybe later today. Puteți să căutați mai târziu în Biblie acest Read the story pasaj about Daniel, or rather Nebuchadnezzar and Daniel's three friends. și citiți povestea despre Nebucadnețar și cei trei prieteni. And you'll notice something very interesting. Și veți observa ceva interesant. When Nebuchadnezzar wants to create an atmosphere, Când Nebucadnețar a vrut să
for worshiping a false god. potrivită pentru închinarea la un idol He fals. plays music. El a cerut să se cânte muzică. But if you read through all the different kinds of music that were played, Dar dacă citiți prin diferitele feluri de muzică care au fost cântate, you never once find a singer mentioned. nu veți găsi niciun cântăreț It was the acolo. music alone, without singing, A fost vorba doar de muzică fără that created an atmosphere care a creat atmosferă suitable for worshiping a false god. potrivită închinării la idol. Then compare that story Apoi să comparăm acea istorisire the story that we find in 1 Samuel 16:23. cu istorisirea din 1 Samuel 16 cu We 23. don't have time to read it right now, Nu avem timp din păcate să o citim chiar acum. but this is the story of David when he played his harp for Saul. E vorba de momentul în care David cânta pentru Saul. The music that David played Acea muzică pe care o cânta David drove away the evil spirit from Saul. alunga spiritul rău din Saul. And you know what? Și știți ce? The Bible never says David sang a word. Biblia nu specifică că David ar fi cântat și cuvinte. In fact, the text says explicitly, De fapt, versetul spune în mod explicit it says David played with his hand. că David cânta cu mâinile lui. So with Nebuchadnezzar, we have instrumental music În cazul lui Nebucadnețar e vorba de muzică instrumentală that is bringing on an atmosphere to worship a false god. care aduce atmosfera potrivită închinării la idol. And then with David, we have instrumental music Iar în cazul lui David avem din nou muzica instrumentală that is so powerful it will drive away an evil spirit. care este atât de puternică încât alungă un spirit rău. Wouldn't it be great to know what kind of music David played? N-ar fi extraordinar să știm ce muzică cântau ei? I mean, everyone would be anxious to buy this music and play it in their house, right? Cred că toți am fi încântați să cumpărăm această muzică, să ascultăm în casele noastre. This music gets Satan away, drives Satan away. Această muzică îl alungă pe Satana. Okay. The third and final reason we're going to discuss today for why music is not neutral Al treilea motiv pe care îl vom discuta astfel cu privire la lipsa neutralității muzicii comes straight from Hollywood. vine direct de la Hollywood. Because if music were neutral, Dacă muzica ar fi fost neutră, Hollywood's movies wouldn't work. filmele de la Hollywood nu ar fi avut succes. Hollywood, when they make a movie, they use the same soundtrack for everywhere in the world the movie is played. Când Hollywood alege un cântec, acesta va fi ascultat în toată lumea. If music affected different cultures differently, Dacă muzica ar afecta diferit oamenii din diferite culturi, then the movie might be making the Filipinos laugh hilariously. filmul ar face atunci filipinezii să râdă Maybe it would be making the Romanians cry. și poate românii să plângă. The Russians, maybe they would be tired. Uitându-se la film, rușii poate că s-ar simți obosiți. Maybe the Americans would be angry. Americanii poate că ar fi mânioși. The film wouldn't work. Filmul nu ar avea succes. Hollywood knows Hollywood știe that music is not neutral că muzica nu este neutră. and that the soundtrack they use in their movie Iar muzica pe care ei o folosesc în film will make everyone in the world feel a predictable way. va face pe oricine din lume să se simtă în același fel. Next time you question this, if you watch movies, which I don't recommend it. Data viitoare, când vă puneți această întrebare, Incidentally, I think Hollywood is the biggest curse to the world. din întâmplare, cred că Hollywood este cel mai mare blestem al lumii. And I want to make a public confession for what my country is doing to the rest of the world. It's dreadful. Și vreau să fac o mărturisire publică că ceea ce țara mea produce este înspăimântător. But if you choose to watch one of those movies, Dar dacă alegeți să vedeți unul dintre acele filme, right during, some really tense, scary, horrible time, turn off the music. când este vorba de un moment înspăimântător, încercați să opriți muzica And see how much you like the movie.
praising God. Este vorba de a lăuda pe Dumnezeu. And so you can copy the texts if you go to an online Bible Dacă accesați o Biblie online and just type in music and praise the Lord, și scrieți muzică și slavă lui Dumnezeu, you'll come up with a whole list of Bible texts. veți găsi o multitudine de versete biblice. So I have over and over, all these. Sing to the Lord. Am găsit toate aceste versete. It doesn't Cântați say Domnului. sing to the audience. Nu spune cântați pentru audiență. It says sing to the Lord. Cântați Domnului. Sing unto God. Cântați lui Dumnezeu. I will sing of the mercies of the Lord. O să cânt despre îndurările Domnului. Music is not made to impress the multitudes. Muzica nu este făcută pentru a impresiona mulțimile. It's an offering to God. Este o jertfă pentru Dumnezeu. And if that is the case, Și dacă acesta este cazul, if my music is sung to God, dacă muzica mea este cântată pentru Dumnezeu, if my music is to be an offering to the Lord, dacă muzica mea este ca o jertfă pentru Dumnezeu, then shouldn't it matter to me what kind of music God likes? n-ar trebui să ne intereseze ce fel de muzică este plăcută lui Dumnezeu. If I'm singing to Him, Dacă cânt un imn, then I sure hope I'd be singing a kind of music He likes. n-ar trebui să mă întreb ce fel de muzică îi place lui Dumnezeu. That's why Ephesians 5:10 tells us, Acesta este ceea ce Efeseni 5:10 ne spune. proving what is acceptable to the Lord. Dovedind ceea ce este acceptabil pentru Dumnezeu. It doesn't say what's acceptable to me. Nu spune ceea ce este acceptabil pentru mine, What's acceptable to God? ceea ce este acceptabil pentru Dumnezeu, Because it's Him that I'm presenting my music to. pentru că este pentru El. So I'd like to Cântarea ask mea. you a simple question. Vreau să vă întreb ceva. Would you like, by God's grace, V-ar plăcea ca prin harul lui Dumnezeu to be able to present God with musical offerings să fiți capabili să vă prezentați înaintea Lui cu jertfe muzicale that are acceptable to Him? care sunt acceptabile? I don't know what that may mean for you, Nu știu ceea ce înseamnă pentru voi, but if you just like to say, you know, Lord, I want to learn better, dar dacă voi vă doriți să învățați mai mult despre asta, să descoperiți how my musical offerings can be acceptable to you, cum jertfele mele prin muzică ar putea fi acceptabile or if you Dumnezeu, don't play music, then the music that you listen to, how that can be more acceptable to the Lord. dacă nu cântați, vă puteți întreba dacă muzica pe care o ascultați este una plăcută lui Dumnezeu. If that's your desire, would you raise your hand if you want your music to be acceptable to God? Dacă aceasta este dorința voastră ca muzica să fie plăcută lui Dumnezeu, Raise your hand high. ridicați mâna sus. Praise God. Let's stand Slavă for prayer. Domnului, să ne ridicăm pentru rugăciune. Father in heaven, Tată din cer, music is a deep subject. muzica este un subiect profund. It's a subject that we have only begun to uncover. Este un subiect pe care doar am început să-l descoperim. Father, it's our desire Este dorința noastră, Tată, that our music be acceptable to you. ca muzica noastră să-ți fie plăcută ție. We don't want to do what others tell us to do. Nu vrem să facem ceea ce alții ne spun să facem. We don't want to do what Randy says we should do. Nu vreau să facem ceea ce Randy ne spune să facem. We want to do what Jesus wants us to do. Vrem să facem ceea ce Isus ne spune. We've raised our hands, Father, Am ridicat mâna, Tată, because we want you to help us make good musical choices. pentru că dorim să facem alegeri cu privire la muzică Choices that are acceptable to you. care să fie plăcute ție. Help us in that decision. Ajută-ne, te rugăm, în această decizie. In Jesus' name, În numele lui Isus. amen. Amin. I invite you to come back tomorrow. Vă invit să veniți din nou mâine. We are rather sorry. It's on Friday that our next session is. De fapt, vineri e următoarea And we will be uncovering what sesiune, the science is behind emotion transmitted through music. în care o să descoperim care este știința dincolo de emoțiile transmise prin muzică. So bring your friends. We'll see you